Fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom termina gardul, partea a treia. Mi s-a stricat iară, dar legăm cu sârmă de data asta. Crezi că stă fără sârmă, dar nu e bine. Hai să începem. La început vă zic, dați un like și un subscribe. Haideți! De Dumnezeu să și mai avem partea asta și cam gata, aproape, nici să zicem că suntem de aproape, gata. Așa, fraților, am terminat și partea asta. Așa, mai avem partea aceea, din partea aceea. Așa, și mai avem și aici, așa. Și cam gata. Hai să facem și camera. Partea asta. Se vede. Așa. Stai legate și începem. Întâi le așezăm. După aceea le dăm câte o sârmă. Dacă le metem din capăt sau le lăsăm așa lungi. Sper că se aude, nu știu dacă mă aud. Da? Hai să legăm și partea asta. Revenim. Gata, fraților, am terminat și partea asta, mai pun una aici așa. Și începem partea așa. Și gata, că nu mai pot să obosit. Fraților, am terminat aici așa. Și în partea asta mai avem partea aceea. Și gata, hai să întorc și camera. Uitați. Așa. Hai să terminăm aici așa. Și gata. Așa, fraților, am început să pun. Mai avem puțin acolo și cam gata. După aceea începem să le legăm ce a mai rămas din ele. Și cam gata. Așa. Deci pe astea. Haideți, fraților, să ne apucăm și le legăm și gata.
Avem puțin și terminăm. Și gata pe ziua de azi cu video. Gata, facem puțină curățenie și închei și eu cu vlogul. Cam gata, fraților, cu video pe ziua de azi. Uitați cum a ieșit. Cu sărmăsurile gata. Așa, până în colț. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Cam mâine postez, dar nu mai facem treabă că e sărbătoare. Dar mergem pe deal mâine cu caprele la păscut. Cred că pe la vreo 10 o să apară video. Până le editez, durează puțin. Alea, măi, asta e. Am gata pe ziua de azi. O seară frumoasă, pa, pa!